Ok, de salutare tuturor, sunt Denis și bine ați venit la un nou episod de Survival de Third Force. M-am obișnuit așa. E prost să mă obișnuiesc așa, neamțule. Ok, deci azi o să fie un episod foarte lung, pentru că o să filmăm destul de multicel. Aha, Optifine, prietenul meu. Hai să încolecăm o oaie, să o cac de prin oboare. Haide, bun. O, bun aici. Bun. Hai mă că vă ajut aici. Ținteți pe ăsta. Ai, build. Alo, mamă, ce vlog pun au ăștia. Da. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cine trage mă în inimă? Uite-mă. Biscuiții la atac. Mulțumesc, prietene, pentru că mi-ai refăcut baza. Bă, du-te, mă, încăcat să te bată. Uraca. Sugi căcatul. Mă, bă. Bă, dar sunt butele ăștia. Oh, fuck. Na, frate, am pierdut. Și cam asta a fost episodul și pentru asta îți mulțumesc pentru vizualizarea acordată și baftă.